Bună ziua și vă salut din nou cu mare drag pe canalul meu Sănătate din Farmacia Domnului. Astăzi aș vrea să vă inspir cu rețeta mea pentru blat de pizza fără gluten și 5 idei de umplutură vegană cu crudități. Pentru ea o să am nevoie de următoarele ingrediente. Am aici semințe de floarea soarelui, făină de hrișcă. În loc de făină de hrișcă puteți să luați orice altfel de făină care este fără gluten sau hrișca boabe și să o măcinați. Dar ideal ar fi să înmuiați boabele de hrișcă peste noapte, pentru că prin înmuiere se activează elementele nutritive și este mult mai sănătoasă. Aici am tărâțe de psilium, am apa și aici am condimente. Am sare, am chimen, am bicarbonat de sodiu și aici am semințe de fenicul. Acum o să înmoi tărâțele de psilium în apă. În general, eu pun la o lingură de tărâțe, pun 100 de ml de apă. Așa sunt semințele, trebuie să le lăsăm cam vreo 7 minute până face un gel. Acum o să pun într-o râșniță de cafea și o să macin condimentele și semințele de floare soarelui. O să le fac făină. Tărâțele de psilium s-au înmuiat, au făcut gel, acum le pun toate și o să fac un aluat. Am lăsat aluatul cam 30 minute și s-a mai întărit. Acum o să-l pun pe foaia de copt. Am foaia de copt, am presurat-o cu făină de hrișcă și o să presor făină de hrișcă. Merge la cuptor pentru 30 de minute, cam la 180 de grade. Așa arată creația mea cu blat de pizza fără gluten. Vreau să vă prezint 5 idei de umplutură, de post, adică, și sunt cu crudități. Această bucată am uns-o cu pastă de leurdă. Rețeta o găsiți în linkul pus în descriere, cum fac eu pastă de leurdă. Uitați-vă ce culoare frumoasă are, se păstrează foarte bine. Am pus și niște roșii mici,
ceapă roșie și am presurat și niște fulgi de drojdie inactivă. Această bucată am uns-o cu maioneza de caju. Iarăși, linkul la maioneza de caju o să-l găsiți în descriere. Plus la asta am pus câteva roșii pentru decor. Am pus măsline negre, ceapă roșie și am presurat și semințe de urzică pentru că sunt foarte nutritive, sunt foarte bogate în proteine. Pentru vegani asta este foarte important, să consume mai multe proteine. Această bucată am uns-o cu remuladă. Linkul pentru remuladă o să-l găsiți în descriere, cum se face. Și am mai adăugat ciuperci crude, fâșii de ardei gras roșu și am marinat și niște fâșii de morcov pe care veganii le numesc lax. Și am adăugat încă capere false din boboci de păpădie. O să vă las linkul și la capere false. Sunt foarte gustoase, așa, și la pizza, și la salate, la paste. Eu le folosesc și sunt foarte mulțumită că am dat de rețeta aceasta ca să le fac. Această bucată am uns-o cu ketchup crud, rau. Nu cu ketchup clasic. Eu fac numai crud pentru ca să se păstreze toate vitaminele în el. O să vină linkul și la rețeta aceasta. Și am adăugat încă măsline negre, ceapă roșie, frunze de pătrunjel, de rucola și câteva bucățele de mozzarella vegană, desigur. Și a cincea, ultima idee, este umplutura cu pesto de busuioc. Tot o să găsiți linkul în descriere, cum îl fac eu. Am pus roșii cherry, frunze de busuioc și mozzarella, desigur, vegană. Este foarte gustoasă.